Salutare și bine v-am regăsit la un nou challenge absolut fenomenal de data aceasta, pentru că astăzi o să facem niște chestii pe care nu le-am mai făcut în viața mea și sper să vă placă și vouă. Înainte de toate, nu uitați să dați un mare like, să distribuiți acest video mai departe și bineînțeles să ajungem la 30.000 de like-uri. Ai 3 secunde la dispoziție. În 3, 2, 1, dacă nu ai dat like, dă în momentul acesta like. Așa că astăzi o să facem ruleta misterioasă cu țări și bani. Ei bine, asta este undeva a partea a treia din seria noastră, din ruleta misterioasă. Așa că eu sper să vă placă, dați un mare like și bineînțeles, ca să fie și mai interesant, să vedem dacă putem să preconizăm cam ce o să ne cadă și pe unde o să mergem. Ei bine, eu m-am gândit să îl întrebăm, bineînțeles, pe Bongo, maimuțica care știe viitorul, dragostea și așa mai departe. Așa că hai să-l întrebăm pe Bongo ce știe despre toată chestia asta, despre challenge-ul acesta. Și să vedem mai exact ce peripeții o să ne aștepte în viitor, să vedem dacă știe Bongo. Deci, am trimis în felul următor. Viitor plus Hristu Florentin plus București prin SMS la 1405. Și mi-a răspuns: Bongo știe că în următoarea perioadă o să călătorești foarte mult prin marile orașe ale Europei. Mamă, chiar asta o să facem, incredibil, inimaginabil, wow! America este pe lista ta și cu puțin noroc îți vei îndeplini marele vis de a locui în New York și de a face bungee jumping de pe Statuia Libertății. Când eram mic, visam să fac bungee jumping și încă visez la acest lucru. Oricum, pe lângă asta, i-am mai trimis încă un mesaj despre dragoste de data asta și am trimis în felul următor: dragoste plus Florentin Hristu plus București. Așa că mi-a răspuns: Bongo știe că îți iubești logodnica foarte mult și simți asta dis de dimineață când îți prepară sandwich-ul tău preferat. Iubești să o contrazici tot timpul și ești nerăbdător să întemeiezi o familie și să aveți un copil. Deci, nu știu de unde, dar partea cu sandwich-ul este absolut adevărată, iar apoi partea cu întemeiată o familie, absolut adevărată, toate chestiile acestea. Și da, ador sandwich-ul de dimineață făcut de ea și o iubesc extraordinar de mult și pentru asta îi mulțumesc din tot sufletul meu. Și Bongo se pare că a nimerit și de data aceasta. Așa că cam acest lucru a știut Bongo despre mine și dacă vreți să-i dați și voi mesaj lui Bongo, puteți să-mi scrieți și mie în comentarii ce vă zice. Așa că dacă vreți să-i trimiteți, trimiteți un SMS cu viitor dragoste la 1405. Însă momentan să știți că merge doar din Vodafone, Orange și Telecom. Din păcate, momentan, dacă sunteți pe Digi, nu o să meargă, dar o să vă anunț eu în momentul în care o să meargă și pe Digi. Sau dacă sunteți mai nerăbdători, puteți să verificați la ei pe Instagram când o să anunțe. Aveți Instagramurile lor exact aici. Dați-le un follow. Așa că, fără să mai stăm la discuții, hai să dăm drumul la challenge și să vedem ce ne așteaptă în viitorul acesta. Să-i dăm drumul la challenge! Așa că, eu m-am gândit în felul următor. Având în vedere că eu vroiam să plec în vacanță, ei bine, m-am gândit să fac un challenge să văd prin ce țări să mă duc. Mai exact orașele din țările respective. O să vreau să-mi planific un traseu astfel încât să trec prin toate orașele pe care le enumeresc la ruletă. O să facem un traseu. Mai întâi eu o să dau la ruletă, iar apoi o să vedeți absolut tot ce se întâmplă. Am făcut în felul următor. Am pus orașele Croația, Budapesta, iar apoi să câștigăm și bineînțeles și bani, 20 de euro, apoi am pus ce țară e aia, Veneția, Milano, Pisa, Roma, Tokyo, 60 de euro, iar apoi și 40 de euro. E bine, acestea sunt orașele pe care eu le-am ales, așa că hai să vedem ce ne cade prima oară. E bine, ori luăm banii, ori ne ducem în vacanță. Ok, așa că o să dăm acum la ruletă și bum! Și să vedem ce cade prima oară. Ei bine, a căzut Pisa! Pisa este un oraș din Italia unde este situat turnul acela înclinat, așa că o să facem un traseu și pe acolo. Chiar mi-am dorit să mergem acolo. Ok, acum hai să continuăm. Primul pe listă avem Pisa. Hai să vedem unde mai mergem sau dacă câștigăm bani. Dar eu prefer mai bine să mergem în vacanță. Hai să vedem ce cade. Și cade Veneția! Wow, ok. Al doilea oraș pe listă este Veneția. Superb, superb! Absolut, mamma mia! Să vedeți acolo ce pizza mâncăm. Ok, următorul oraș, hai să vedem. Sau bineînțeles bani, să vedem cine cade. Este... Oh, 40 de euro. Ok, trebuie să-mi iau din banii mei 40 de euro. Avem aici 20 cu 20. Îi băgăm la mine. E
iau de la mine din portofel și fac în celălalt buzunar. Sau îi pun, uite aici, să vedem câți bani facem la sfârșit. Bum! Hai să vedem. Tac, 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 du-te, du-te! Uuu, Milano! Mamă, de jur, nici măcar nu credeam că o să cadă Milano. Eu am gândit să fie niște orașe mai interesante pe care să le vizităm și să avem ce arăta. Dăm următorul oraș pe listă este... Budapesta! Mai exact, Budapesta este capitala Ungariei. Bum, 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 bum. Ok. Croația. Cred că în Zagreb, capitala Croației, o să vedem cum o să facem. Dacă mai vreți astfel de challenge-uri, nu uitați să dați un mare like în momentul acesta și sper să vă placă. Nu știu, să mai mergem în vacanță. Chiar îmi place, îmi face plăcere la astfel de challenge-uri, mai ales pentru că, na, într-un fel voi îmi controlați vacanța printr-o ruletă a misterelor. Și dăm la următoarea, care este... Roma! E Roma? Roma, perfect. Deci avem așa, Pisa, Veneția, Milano, Budapesta și Roma până acum. A, și Croația, deci o să trebuiască să facem ruta astfel încât să trecem prin toate. Acum o să urmeze toate cadrele din vacanță. Ok, o să trebuiască acum să mă gândesc la ruta respectivă pe unde să trecem și hai să dăm bătaie, că până la urmă asta contează și haideți să mergem. După câteva ore de drum, e bine, am ajuns și în Budapesta, în Ungaria. Așa că o să vă prezint câteva cadre foarte frumoase de aici. Hai să vă las niște cadre și un mare like în momentul acesta. O chestie super tare este că în spatele meu se află cel mai mare patinoar din Europa. Nici măcar nu știu cât măsoară, dar e imens. Ia uitați-l. Perfect, cam acesta a fost și partea de Budapesta din Ungaria. În spatele meu se află Palatul Parlamentului, este foarte mare și este de vis. Are o arhitectură extraordinară, așa că ne vedem direct în următoarea țară. Yay! Perfect, am ajuns și în Zagreb, mai exact în Croația, capitala Croației. O să vă las câteva cadre pe aici, acum o să ne ducem să mâncăm ceva, pentru că mor de foame. O să mai vedem ce mai facem pe aici, dar na, sper să fie interesant. Vă las câteva cadre interesante și cam aia e. În mare parte nu prea este așa mult de văzut. Obiectivele turistice ar fi muzee și biserici, cam atât. Dar probabil o să ne ducem mai târziu la un muzeu foarte mișto. Hai să mâncăm! Ghiciți care sunt cel real. Oh yeah! Perfect! Acum am ajuns și la turnul din Pisa, un turn foarte renumit unde este, incredibil, dar nemaipomenit, strâmb! E ciung, e strâmb! E frumos tare aici! Acum am ajuns și în Veneția, ne aflăm pe un pod, unul dintre cele mai renumite poduri din Veneția și vedeți în spatele meu câte bărci absolut fenomenale sunt. Ia uite cât de frumos e! Maroc sau nu maroc? Maroc? Nu, serios, maroc. Viața mea, știi ce fel mi-a făcut inima? Păi, filmează puțin până jos, vezi cât e distanță. Ești nebun. Ia uite. Ia, viața mea. Sunt vreo 50 de metri până jos, cam așa. Hai, viața, m-aș arunca jur. M-aș arunca. Știți cum se zice aici? Mamma mia! Mamma mia! La propriu, chiar că mamma mia. În Milano, după cum puteți vedea, nici măcar nu știu al câtelea oraș este ăsta de pe harta noastră respectivă. Este un challenge foarte mișto. Asta este camera de hotel absolut genială. Acum să ne pregătim să ieșim să vizităm și noi Milano, să vedem pe aici, pentru că nu am fost în viața vieților mele. Să-i dăm bătaie, un mare like și haideți!
Stai să nu mai urlu. Mă dau afară după aia. Acum ne aflăm și noi în Coloseum, unde se dădeau luptele romane cu cai, cu toate forțele nebune. Foarte frumos aici, așa că mai venim. Poate ne luptăm și noi în Coloseum. Roma, mamma mia, pizza, pasta, mozzarella. Acum urmează cadre. Revenim! Atât a fost cu acest challenge. Eu sper că v-a plăcut. Acum mă aflu încă în Roma, Italia, fiind ultimul oraș de pe listă. Și vă mulțumesc tare mult pentru că ați fost alături de mine și am făcut această ruletă misterioasă. Dacă mai vreți astfel de challenge-uri, dați un mare like pentru că mi-a făcut mare plăcere, astfel încât să ne facem vacanța cât mai frumoasă cu ajutorul vostru. Încă o dată, dacă vreți să vă planificați și voi o vacanță de vis și să vedeți viitorul, trimiteți un mesaj lui Bongo la 1405 cu viitor, dragoste, relații și așa mai departe. Aveți totul în descriere și, bineînțeles, vă mulțumesc încă o dată. Ok, eu mai petrec ce mai petrec aici ceva timp, o să văd ce mai facem și nu uitați, mă găsiți și pe Instagram Florentin Hriscu dacă vreți să vedeți ce mai fac pe Instagram, pentru că acolo continuă toată povestea asta. Așa că vreau să vă zic că vă cei mai tari, cei mai tari dansatori și noi ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare!